Miluiește-mă, Dumnezeule, după marea mila ta, și să nu-mi răsplătești după faptele mele, ci întoarce-mă, sprijinește-mă, izbăvește sufletul meu de relele ce au crescut în trânsul și de agonisirile lui, cele cumplite. Miluiește-mă pentru mila ta, ca acolo unde s-a înmulțit păcatul, să prisosească harul tău și să te laud și să te slăvesc în toate zilele vieții mele, că tu ești Dumnezeul celor ce se pocăiesc și Mântuitorul celor ce greșesc, și ție slavă înălțăm împreună și Părintelui tău, celui fără de început, și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.